În contextul avertizărilor ANMH din perioada 27 iulie-1 august anul acesta, CES distribuția a mobilizat în teren turele de servire operativă pentru remedierea promptă a tuturor incidentelor ce pot fi provocate de instabilitatea atmosferică. Astfel, începând cu 27 iulie și până la ora actuală, în zona de operare a CES distribuție, județele Mehedinți, Dolj, Olt, Gorj, Vâlcea, Argeș, Teleorman, condițiile meteo defavorabile au provocat avarii și deranjamente colective pe arii extinse, cu pregătire în județele Vâlcea, Dolj, Gord, Olt și Argeș, dar și în județul Mehedinți. CES Distribuție a mobilizat încă de la începutul perioadei echipe suplimentare de intervenție de la prestatorii de servicii energetice din regiunea Olteniei și a continuat să depună eforturi necesare și să lucreze în continuu pentru realimentarea cu energia electrică a locurilor de consum afectate pe măsură ce exista posibilitatea de acces la rețelele de distribuție din zonele respective. CES Distribuție menționează că în prezent există încă tronsoane de drumuri impracticabile, tronsoane pe care se circulă în condiții dificile, zone relativ extinse, inundate și amplasamente unde rețelele trebuie refăcute în întregime, sau situațiile în care nu este permis accesul pe proprietăți private pentru replanarea stâlpilor de medie tensiune, care au fost afectați în ciuda reglementărilor legale în vigoare. Astfel, în județul Mehedinți, aseară la ora 22 se înregistrau deranjamente individuale. Cu toate acestea, pe fondul înrăutățirii condițiilor meteorologice și atmosferice, la ora 8 de dimineață astăzi erau parțial afectate trei localități din județul Mehedinți, Drobeta-Turnu Severin, Comuna Hinova și Comuna Șimian. CES Distribuție recomandă persoanelor care observă oricare din mai multe situații, stâlpi rupți, inclinați, cu fundații dezgolite sau înclinați la pământ, ori conductoare electrice atârnând de stâlpi, căzuți de pe sol, pe lângă stâlpi sau posturi de transformare inundate sau descărcări electrice la un echipament electric, post de transformare, cadru de siguranță, descărcători sau separatorii cutiei de distribuție, să apeleze infolinia CES la numărul unic 0251929 și să descrie cât mai exact starea de fapt a operatorului sau să adreseze directorului CES dacă observă în apropiere prezent acestea, iar personalul specializat al CES Distribuție pentru a lua toate măsurile pentru izolarea zonei și interzicerea accesului în zona cu pericol. De asemenea, CES Distribuție roagă consumatorii să evite apropierea de zona cu pericol și să semnaleze acest lucru și celor din jur. CES Distribuție semnalează tuturor faptul că defecțiunile în rețeaua de distribuție energie electrice din area de operativitate a CES Distribuție se poate face apelând la infolinia CES 0251929. În zilele trecute, peste 3.000 de consumatori din Oltenia au rămas fără energie electrică la începutul instabilității atmosferice.